Salutare toată lumea, eu sunt Nardo, iar astăzi fac un videoclip special pentru o mâncare de calitate, da? Astăzi, dragii mei, încercăm un calzone cu taco de la Pizza Nostra. Este un restaurant din Brașov care abia s-a deschis și din punctul meu de vedere și din ce am auzit este calitate-preț. Acest calzone are 600 de grame, este unul dintre calzone, are calzone cu șuncă și calzone cu taco. Eu am mâncat cel cu taco pentru că știți cât de mult iubesc taco. Acest calzone are 600 de grame și a costat în jur de 18 lei, cel cu șuncă este 14. Deci, aceasta este la Pizza Noastră. Să vedem acum cum ce gustare. Este sigilat. Dacă sunteți din Brașov, ar trebui să mergeți acolo. O să pun niște poze imediat cu localul. Este minunat. Acum, vedem aici. Deci am 3 bucăți de calzone. Wow, ce bine. Eu pic cam rece pentru că am venit tocmai de la restaurant. Arată ceva gen așa. Dacă puteți să vedeți. Am văzut că am nevoie de să tai, dar se pare că nu. Și bine miroase. Carne de vită. Blatul e extrem de moale, nu văd nimic tare, e foarte, foarte, foarte fos. Deci uitați, așa arată înăuntru. Super bine. Ce fel de semințe sunt astea? Semințe de fără soare. No. Deci înăuntru mozzarella, carne vită, văd că este cu ceapă. Miroase oricum incredibil. Pizza Noastră. Poftă mare, despre. Dați-mi mai o gură. Mai ales că blatul este atât de pufos, nu te chinui să muși din el. Deci, super. Iar gustul semințelor adaugă așa mult savoare. Îmi place foarte mult modelul. O fel de coroniță. Gustul îl pot compara, spre exemplu, dacă ar fi un fel de taco românesc, știți? Stilul ăla de taco românesc, nu cum este Taco Bell sau Jack in the Box sau cum sunt altfel de taco americane. A zice că acesta este un fel de taco românesc, să știți. Yeah. Carnea este proaspătă, bine condimentată, mai simte și piperul, sare, piper, ceapă, mărunțită. Recomand cu căldură acest lucru.
local. Am deschis un pic, uite, este și roșie. Dacă puteți vedeți. Motanul meu este în baie, că de obicei nu se poate abține când mănânc. Și a simțit mirosul această pizza. Deci vă dați seama, mâncare atât de bună și de calitativă, încât până și animalele te-ar ruga din tot sufletul să le dai acolo. S-a decis o să-i păstrezi lui Tommy ceva. Deci iubesc faptul că este atât de moale. Știți, în general, calzone, de aceea pizza, practic, împăturită. De multe ori spatele este atât de tare, pentru că este copt foarte mult. Dar acest calzone e pufos și obții acel gust delicios cu fiecare bucătură. Sunt uimit, sincer. Chiar și când e rece, aici o să mai rece puțin, este extrem de pufos. Nu. Iar vreau să încerc puțin colțul. Să vedem dacă este tare. Foarte puțin. Wow. Te-ai ajutat ca marginile să fie foarte tare. Nu? Chiar deloc. Wow. Am îndrăgostit de blatul ăsta. Acest blat e fenomenal. Bun. Hai să vorbim un pic despre pizza noastră. Da? Nu cred că am un meniu aici de la ei. Nu am, dar în slide-ul următor o să vedeți tot ce au ei. Au salată grecească care este delicioasă, vă asigur. Au pizza de toate felurile, au prosciutto, salami, chiar și vegetariană pentru cei care sunt vegetariani și nu pot să mănânce carne. Au, se pare, și cu ton. Au o margherita delicioasă. O să facem review la mai multe chestii, dar, spre exemplu, fac până și burgeri. Da, ați auzit foarte bine, pizza noastră face și burgeri. Și această mâncare, nu știu cum să vă zic, este atât de delicioasă, atât de elegantă, aș putea să zic, mai ales la acest model de calzone. Pot spune că în blatul acesta, până și în mâncarea făcută de ei, este pusă foarte multă dragoste. Da, dragilor, acesta este ingredientul cheie. Da? Acesta ingredientul cheie este dragostea. Da? Dacă vreți să faceți o mâncare delicioasă, trebuie să iubiți ceea ce faceți, trebuie să fiți fericiți când o faceți. Nu mă hărâți sau, iar trebuie să muncesc sau ceva genul. Nu, este greșit. Trebuie să iubiți ceea ce faceți. Dacă iubiți serviciul sau jobul dumneavoastră, ceea ce faceți o să iasă de 10 ori mai frumos. Dacă iubiți să gătiți, mâncarea va ieși pe măsură. Exact aici. Eu am mâncat în viața mea sute de calzone în toată România, pentru că tatăl meu, când pleca în delegație, ne opream și mâncam ceva în oraș și pe lângă mâncarea românească, măsmicii, care sunt de la Hanu Conache de la Galați, sunt superbi, am nu știu ce bună carnea aia, dar a dat am mâncat 30 de mici, ca și un copil de 12 ani, deci la 12 ani am mâncat 30 de mici. Exact aici, în acest calzone cu taco, deci acesta este calzone cu taco, simt că nu este acea copie de taco american.
este reproducerea unui taco românesc. Iubesc să vorbesc engleză, știți foarte bine. Acest canal de YouTube, cât și pe Instagram, vorbesc în engleză. Dar în primul rând nu uit că sunt român. Da? Dacă sunteți în Brașov, încercați aceasta. Și nu, videoclipul nu este sponsorizat, chiar dimpotrivă. Am vrut să fac o promovare pentru că este nemaipomenită. Am văzut foarte mult. Cel care deține pizza noastră este un om super amabil, super de treabă, zâmbitor. Iar localul în sine, când intrați pe ușă, vă dă așa o senzație de căldură. Așa cum zici, bine ai venit acasă. Ceva de genul. Știți senzația aia, nu? Așa mă simt eu când merg acolo, vorbesc cu stafful și când pregătesc o cafea, oriceva de mâncat. Până și supul ăsta este luat de acolo. Și nu știu, parcă are alt gust. Ceva de genul. Zici, bine ai venit acasă, cu ce te pot ajuta? Sună primitor. Am zis tot videoclipul să mănânc, vă dați seama? Da, credeți-mă. Pe lângă asta, aș mai putea comanda de vreo 30 de ori. E super. Nu este... În general, la fast food-uri, vă gândiți, mamă, să vezi acum, dintr-un de ăsta mă umflu, nu mai pot. Nu! Chiar împotrivă. Blatul este pufos. Este. Dar nu te umflă. Asta este ceva ce la fast food-uri am observat foarte mult când mănânc o pizza sau mănânc un calzone sau un focaccio sau ceva de genul. Da, fac și un focaccio delicios. Cel cu parmezan îl recomand. Cu mare dragoste. Dacă sunteți... Apropo, focaccio arată ceva genul cum arăta o pizza. Acela focaccio. Dar este delicios. Mai are puțin și bate margherita, vă spun sincer. Și dacă nu mă credeți pe cuvânt, mergeți și încercați că nu vă oprește nimeni. Bun. Voi termina această bucată, apoi îi vom da un rating la fiecare chestie ce s-a petrecut când am mers acolo. Acum vă arăt ceva extrem de satisfăcător. Am ajuns la blat. Ia uitați aici. Ați văzut? Cât de moale și cât de fos este. Nu se poate așa ceva. Niciodată n-am crezut că o să văd un calzone atât de bufos. Vedeți? Asta nu înțelege multe lume. Satisfacția acelor persoane mă sună cineva și îmi pare rău, trebuie să satisfacția acelor persoane este când te văd mâncând cu zâmbile țepătul pe buză. Era așa mă simt ieșit, prost. Mănânc mâncarea zâmbind, bucuros. Nu știu cum să zic. Îmi place să mănânc foarte mult. Îmi place. Pe lângă sport, acum bine. Mi-e greu acum cu genunchiul, cum știți că m-am operat. Dar niciodată nu cred că am mâncat zâmbind. Sincer, vă spun sincer și ai mei, o să iau la un moment dat în interviu și la lor mei, ca să-i cunoașteți. Credeți-mă, niciodată nu m-au văzut mâncând zâmbind. Niciodată. Este pentru prima dată când zâmbesc că mănânc.
merge și pe Instagram. Și le voi da un tag dacă au pagină sau pentru că mâncarea este excepțională. Cum am spus, acum este rece. Aceasta este răduță rece. Ultima bucată de blat a rămas rece. E foarte bună. Ai crede că la un blat fost te pune și mesteci și știi cum de mestecat? Nu. Mesteci puțin, păi se duce. Acest gen de carne este genul de carne care zici, te topește în gură. Sincer. E super. Ok. Rating time. Deci 1 la mână. Stafful. Super prietenul nostru. 5 din 5. Mâncarea. 5 din 5. Atmosfera 5 din 5, credeți-mă. Nu zic acum așa că vai, că nu știu ce. Dar de acum încolo o să fac rating-uri la locurile unde mănânc. O să facem această serie și o să mergeți voi acolo. Vă recomand cu căldură și apoi spuneți dacă ratingurile pe care eu le-am dat sunt adevărate sau nu. Deci stafful 5 din 5, atmosfera 5 din 5, mâncarea 5 din 5. Da? Bun. Doar ceva ar fi de adăugat. Modelul acestui de calzone, originalitatea, este chiar original, n-am văzut niciodată un calzone tăiat așa. Aș zice 5 din 5. Prețurile nu sunt foarte scumpe, dar sunt și unii oameni care poate nu și-ar permite, aș zice un 4 din 5. În rest, varietatea pe care o au diversificată, mai ales că s-au gândit și la vegetariani, deci și fac și burgeri, care de-abia și să încerc, 5 din 5 la originalitate și varietate. E bine, dragilor, acesta a fost un videoclip de la pizza noastră. Vă rog frumos să mergeți, să încercați ce vreți de acolo. Dacă sunteți în Brașov, acesta este numărul de telefon, aceasta este strada, duceți-vă și încercați, credeți-mă, merită. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizare, dați un like, un subscribe și share cu familia sau prietenii și un coment cu ce restaurant ar trebui să încerc altă dată sau data viitoare din Brașov. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizualizare. Geana!